fără oprire, peste zi și noapte, vântul nesiguranței se aude cum bate. Dar eu dorm și mă scol în pace mereu. Domnul este păstorul meu. Când am de ajuns deșartă alergare, gunoaiele planetei le scurmă fiecare. Eu ochii către cerul mi ridic, nu voi duce lipsă de nimic. Sub presimțiri de moarte ce-or urma, cum văile și munții s-or usca, dar El mă poartă în umbra ca prin dar El mă poartă în umbra Lui și mă paște în pășuni verzi. Că n-or mai fi izvoare, se mai spune, dar știu că El va face o minune. Lângă fântâni îmi pregătește tihnă și mă duce la ape de odihnă. Când e prea mare lipsa de iubire și când speranța cade în amorține, îmi punem gândul rugă și în inimă cântecul îmi înviorează sufletul. Când drumurile par ar fi încurcate, ori gândul bezna rece nu poate să străbate, spre cer El din făgăduință îmi face trepte și mă povățuiește pe cărări drepte. Nu pentru că ceva e un merit de-al meu din pricina numelui Său. Printr-un legământ de iubire ne-am dat întâlnire în cer, în fața porții, chiar dacă ar fi să trec prin valea umbrei morții. Inima mea ascult și îmi bate liniștită, așa cum la început de tine a fost pornită. Zadarnic mă amenință durerea ce vine, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Când glasul Tău mă mustră și drept mă pedepsește, eu simt în vocea Ta ceva ce mă iubește. Sufletul deloc nu mi se tânguie, toiagul și nuiaua Ta mă mângâie. Atâți dușmani la fiecare pas, nici chiar acasă nu mai sunt acasă. Dar trec cu binecuvântare printre ei, Tu mi-ai întins masa în fața potrivnicilor mei. Și văd cum toți se adună să se frunte pe locurile cele mai de frunte, dar eu aștept de partea Ta un semn, îmi ungi capul cu un de lemn. Tu îngrijești de mine ca de fiul Tău, să fie ce-i bine, să nu fie ce-i rău. Ce e frumos aici, în cer, frumos la fel, da, paharul meu este plin de dăv peste el. Și caut vorbe să-ți spun, păstor al meu, cât ești de bun. Și caut cântec pentru a te slăvi, da, fericirea și îndurarea mă vor însoți. Te voi urma în vremuri oricât de grele, în toate zilele vieții mele. Și nu mă vor însoți semnele timpului, ci voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Apoi mă va muta în casa Lui din stele. Ajută-ne, Doamne, să ajungem acolo. Amin.